Bună ziua, scriitori ai momentelor capturate! Astăzi, haideți să explorăm o fotografie care nu rămâne niciodată la fel. Fotografiile sunt de obicei amintiri statice. Dar ce s-ar întâmpla dacă acestea s-ar modifica de la sine? Iată care este misiunea pe care vă propun astăzi. Scrieți despre un personaj care descoperă o fotografie veche ce începe să se schimbe în fiecare zi. Oare ce dezvăluie imaginile care apar? Oare ce încearcă să spună fotografia? Iar până data viitoare, vă urez să aveți spor și inspirație.